se pare că nici azi nu prea avem noroc din cauza că vin nori de ploaie. Da, Rovia. Vin mari nori de ploaie. Mergem să mâncăm, murim de foame. Vorba de mine, murim de foame. Azi nu putem face mare lucru în această zonă din cauza că suntem înconjurați de acești nori dubioși. Nu am putut fenta ploaia. Ne-am adăpostit în acest parc. Încă 100% făcută de casă. Wow, ce gustoasă e, nu? Avem vișcou și sucuri 100% naturale. Asta se numește acea ceai ru. GVC-ul, old school. Iaurt de măr cu spanac. O sticlă de 2 litri. Ce combinație bună, nu? Această ciorbă cu iuca banane costă 5,50 lei într-un restaurant de lux. 2 cartofi, orez, ou și salată. Vreau pește, dar am zis că peștele se găsește doar dimineața, până în ora 12. Ce nebune. Ceturatul costă 7 lei. Bună dimineața! Pornim spre o nouă destinație. Ne-am luat butelia de apă. Mai avem jumate din ea. E foarte scumpă apa în Bolivia. Da, și din cauza asta ne luăm cât o sticlă mare. Schimbăm. Pornim spre o destinație nouă. Nu știm dacă mergem spre graniță cu Brazilia. Mergem să vedem ce busuri sunt disponibile. Din cauza că plouă, luăm acest mijloc de transport, motocicleta cu protecție de ploaie. Un euro pentru 6 km. Da, luăm mai puțin ca ala de data trecută. La entrada. No? Să sperăm că găsim un bus care pleacă la ora asta, 8 dimineața. Pornim spre Goia Merin. Am găsit costul 80, care costă aproximativ 25 de euro de persoană pentru 1000 de kilometri. Dacă mergeam doar 350 de km sau 380 de km ne costa 20 de euro și pentru 5 euro mai mergem 500 de km, deci ne duce direct până la graniță, dar am spus omul că oricum oprește prin diferite orașe mai mari și putem sta o oră, de exemplu în Rurrenabaque. Costa Rosa câștigător, flota Eugenia. 24 de ore de bus ne așteaptă. Faza e că pe partea pe care vreau noi să mergem este inundată și trebuie să luăm un drum ocolitor până la graniță. Aveam 6 de kilometri, puteam să oprim de 2 ori să vedem
o lagună și un parc, dar din cauza asta a trebuit să o luăm pe o rută ocolitoare. Să mai facem în plus? Vreo 450 de km. Am așteptat 4 ore acest bus. Mai puțele cu tobot. Ca plătești taxa de intrare în terminal, ajuți pentru bolnavi de cancer. 24 de ore mergem cu acest bus. Îmi loc în spate la măicuțe. Avem niște scaune împărătești. Care se pot face chiar pat, se dă jos. Suportul de picioare. Suportul de picioare. Avem un curcător de telefon. Prima oară ne-am luat locurile 78, dar ne-am schimbat la 15-16 pentru că sunt mult mai confortabile și accesul la geam ca să putem să filmăm din mers. Majoritatea busurilor din Sud America au această extra opțiune hub. Te instalezi frumos și stai ca un adevărat împărat într-un bus. Hai să țin copilul în suportul de picioare. În spor de picioare poți să ții chiar copilul. Fătuță de copil. Porniți. Adio Trinidad, adio ploaie. Cum intri în Trinidad, scrie plantează viață, plantează un viitor. Adio Trinidad. De aici trecem cu bacul. Avem două treceri. Se coboară. Acesta este bacul care ne va duce pe partea cealaltă. Portocale, portocale, a? Cu 5 lei ții 7 portocale. Acesta este busul nostru. Și acum urmăm noi pasagerii. Să ne urcăm în bus sau pe lângă, sau să sunt pe lângă. Mișcare, a? Mișcare, să nu cadă. Acesta este bacul din lemn. La bord.
de unde venim din Vila Dunării, am văzut o știre că au fost capturate două camioane cu 32 de tone de cocaină. 90% din producția de cocaină din Bolivia vine din acea zonă. Gândeam că poate avem și noi suscopus că au încărcat niște saltele. Saltele pline cu marfă. Un motor, o improvizație de scos apa din acest bac. Să face o mică reparație la bus în timpul ăsta cât trecem. Alt port, altă trecere. De data asta nu m-a mai spus nimeni să ne dăm jos. Con la mentalidad de Rumanía. Și pui. Am făcut 180 de kilometri în 6 ore jumate. Au blocat drumul cu excavatorul. Să vedem dacă putem trece.
șoferul să verifice dacă are loc autobuzul. Blocaj, nu ne lasă să trecem. Un loc unde trăiesc foarte mulți indigeni. La intrare scrie la Invidia. Invidia. Drumul blocat din cauza ploii. Bluză oficial, vin ajutoarele. Blocaj din cauza că este drumul distrus. A plouat foarte mult în zona asta. Mașinile mari trec fărând din cauza că drumul este în construcție. Am cunoscut un gringo din Canada. Bună dimineața, am dormit super bine în bus. Ne-am trezit blocați în acest noroi. Se pare că nu știm cum vom ieși din acest loc, pentru că acest bus nu este 4x4, în față este altă mașină blocată. Spălare pe față, înviorarea de dimineață. Problemă mare cu trecerea.
ajuns în nouă. Dreptea, mă, dreptea, dreptea! Ahí vamos, maestro. ¿Te va a asfixiar, no? No, pero para ayudarle acá, pues con la cola. Y mejor es que lo bajen con más seguridad. Claro. Un cochazo. Ay. Ajutoare. Ole, se poate scoate. Gata, acum putem trece fără probleme. În final am ieșit din această încercă. Wow, în spate sunt o grămadă de oameni blocați. S-a trecut. Degeaba busurile astea se numesc flota. Mersei busul, nu zici merseau busul, merseau flota. Pentru că s-a observat de ce.